De Sfântul Ștefan la Todirește a avut loc o nouă ediție a festivalului local de datin și obiceiuri de iarnă, Porniți Plugul Măi Flăcăi. Și în acest an, pe scena amenajată în grădina de vară, au urcat malanci, fanfare țărănești, grupuri de copii și interpreți de muzică populară. Dragi todireșteni, dragi costănari, dragi solonceni, dragi părvonceni, a venit sfârșitul de an, aproape, și cum e așa de bine unei comune de oameni gospodari, după un an de muncă, după un an de trudă, trebuie să aibă și un moment de bucurie, pe lângă toate celelalte care le aveți în familie. Ai noștri tineri, ai noștri copii, ai noștri frați, ale noastre surori, au pregătit frumoase momente să ne le ofere, momente care sunt de la străbuni, datini, obiceiuri, pe care nu trebuie să le uităm. Așa că o să vă invit să urmărim în următoarele ore, vremea văd că ne ajută, de asta am profitat să facem aici în grădina de vară sau de iarnă, acest moment frumos și să urmărim copiii noștri, surorile, frații, prietenii noștri cu momentele frumoase de datini și obiceiuri de iarnă care ne le-au pregătit. Festivalul Porniți Plugul Măi Flăcăi reprezintă pentru comuna Todirești un prilej și o modalitate, în același timp, de a prezenta tot ce au todireștenii mai trainic și mai autentic în arta populară făurită de multe generații de localnici. Pământul e rodit și grâul era răsărit.